Salutare, tatăl meu, numele meu este Cristi și astăzi o să ne jucăm episodul 5 din Minecraft cu Darius. Da, stai că pornesc și eu filmarea. Ești răcit? Nu, mă. Ce-am la mișto. Nu te poți forța. Eu? Ba da. Salutare toată lumea, numele meu este Darius și bine v-am găsit la episodul 5. Aici suntem astăzi cu Cristi. Deci, uitați, am făcut aici ceva eu off camera, peretele ăla, și când tot făceam aici garduri, am prins măgarul ăsta înăuntru. Ce tare. Da. Să nu iei pomii ăia care i-am plantat eu. Servus, tati. Bă, dar n-am nici lemn. No, Pic de eu am, lemn. oh my god. Da, numai alb, am mult, că am făcut off camera. Pe mine nu Bă, mă... am prins o găinușă, ce tare, boss. Am o opticat. Hai să-ți dau lemn. Da, te rog. Hai, bă. Hai în casă, la mine. Să bag în chest. Vii? Da. Ce viteză prindem pe scări. Știu. Bagă în ce? Ia de acolo. Ce iau? Ai lemn negru. Nu, n-am nici pic. Stai, nu lua. Bă, cât îmi dai? Un stack? Atâta? Nu, bă, cât ți-am dat? Un stack. Lasă în coce. Stai. Îți las eu. Stai, nu. 32? Da, 32. Mersi. Ia. Mersi. Îți Așa? rămân dator. Cu ce? Cu 32 de lemn alb. Negru. Bine. Să fie lemn. What the fuck, pic așa aici. Uite ce am mai prins, bă, o găinușă. Bravo. Și pot să mă caut, uitați în inventar. N-am sigur, că mi-au picat acum în episod. Eu și-am uitat să Ce pun pantofii de tare. piele, tăti purtam la mine. Am zis eu că să-mi fac săcure. Două de piatră și m-am dus la minat. Nu la minat și eu. Eu nu, eu mă duc la spart. Bă, îmi dai... Stai că opresc un pic filmarea. Și am revenit. Am mers să mâncăm. Da, mă. De parcă eu aș minți, nu? Nu mă, că am văzut la mișto. Ok. Nimă ca și oaie. Mi-a opticat amuiară. Oh my god. Oh. De unde? Bă, deci... Tu și la mine. Ți-o tund? În episod. Ți-o tund? Nu. Și eu vrei să ai de na. Nu, bă, las-o. Nu, du-te. Că mai... Culeg eu. Da, la ce Ui, îmi trebuie lemne? Eu îi dau între negru. Bă, ai negru, că-ți dau la alb la schimb. Îți dau. Ok. Și așa trebuie să-ți rămân dator cu 32. Cu 32 de fapt. Pe normal, eu ce-am zis. Apoi... Păi eu fac așa. Cristi, Ce? mai ai un iron? Nu. Oh. Trebuie să mă duc după un iron. Ți-aș da, dar n-am. Bă, dar nu mai ai lemne negre pe aici deloc. Nu știu. Că eu le-am tăiat și cu tine. Pentru ce este lemn Am negru? 5 mere. La ce, Am nevoie pentru pereți, că tavanul fac alb. la ce ai nevoie de lemn negru? Ce-am vrut să zic? Da, am nevoie de lemn negru pentru pereți, știi? Și îți dau la schimb lemn alb. Nu dăm, stai că-ți dau. Cât ai? Am 13 bucăți Făcute? nefăcute. Dă-le încoace. Îți bag toate? Nu, deci, stai așa. Dar mie îmi trebuie să dau 32 în schimb. Fă-le toate. Îți dau în schimb 32. Câte ai? 52. 52. 32. Bagă 32. Să nu le iei, nu le iei. Câte ai în total? 52. Bagă-le în ce? 32. Nu le lua. Dar ține mai mult într-una. Și trebuie să bag așa. Am o bagă așa. Știi? Stai că am mai băgat un lemn alb din Am greșeală. văzut. 32. Așa? Și eu am 20. Stai așa. Și cât mai ai?
20. Bă, stai. E 20 lemn alb. Dar stai așa. De la tine? Da, și îmi bagi din ăla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Da? Da. Și ce-ți bag? 20 lemn negru. Dar tu numai 20 mi-ai dat alb. Păi Și ți-am dat 32. Da, schimbul ăla. Și facem mai mult un schimb. Da, cu ce? Cu lemnul ăsta alb. 20. Bă. Uh, 20 lemn alb. dar mie, nu, ți-l dau înapoi la 20, că mie îmi trebuie, am nevoie de din ăsta. Ți-l bag înapoi. Bine. Atât. Ok. Și Ai pat? eu da. Ne culcăm? Da. Mă duc am să mă culc și eu. Hopa, hopa, hopa. Stai, am patul pus. Nu l-am. Stai să-mi fac unul. Fac, fac. Îl plantăm, îl punem aici și cu... Bun, ză. Am și eu o cocioabă aici. Mai am ceva animale? Ne. Nu-i vaci caici pe acolo, uite-te în spatele tău. Lasă-i în pace că mi-a picat în capcană. E răs, da unde ai capcană? Ai, bă, stani, mă, că acum am prins oile măgarul și... Bine, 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 bine. Șaga. Ok, am picat. Am nevoie de torțe. Ai ceva cărbun? Nu, N-ai? n-am. Bobă de cărbun? Bobă, n-am. Nu pot că nu este. Zici, șmecher, mi-am făcut aici scările spre casă. Nu, stai să mă întorc. Că până nici eu n-am torțe. Ha. Am eu 22 de cărbuni. Bă, dă-mi câteva. Îmi fac un stack și... stai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E așa, Ce? cărbuni ce mi-au rămas. Cam și un stack de torțe. Ia-i. Bun. Berțe, trebuie să-mi facă. Îți convine? Cât, bă, 25 de torțe? Buni. Dă-i pa. Bun. Oh, uite ce mi-a făcut găina. Pui? Ouă. Oh, Uite aia aici. unde-i? Hai după mine. Dă-i pa să aprinde capcana. Da, nu s-a prinde veci. Dă-o. Ce Livă, dă să reușească. Da, Trebuie să-l dai de pat ca să mai reușească. Da, de bat. Așa normal făceau alții. Și Andy și Max. Da, nu. Îți, unde fii tu? Ai văzut ăla din Max care lucruri din versiunea 1.9 noi. Ai văzut aripile ale, știi? Da, mă, ăla e vechi, mă. Și Nu-i n-ai vechi, știut că e noi nou. filmăm. E nou ăla. N-ai știut că noi filmăm. Păi da, știu. Mai eu am venit, am după lemn. Și ca să-mi construiesc și eu aici. Să-mi fac scările la căsuță. Ce fain să văd scările. Așa. Tita, fain să văd scările la căsuța ale mea. mele? A mea. Și a ta. Să văd foarte fain. Dar știi ce ar fi fain? Să pui pe sub alea cu 4, știi, în jos. Ce? Las că ți-o arăta când ieși din mine. Nu, decât să-ți explic să nu știi. Iron. Bravo. Oh, yeah. Bă, băgăm dificultatea? Încă nu, bă, n-am mâncare. Eu am ceva. Cât iron are să vedem? În sus, nu, nimic. No, ce Bă, uite cum faci? aici, îți... Perfect.
Perfect. Fără tine. Ok, și așa, mă duceam așa. Wow, ce fain este când mi-am făcut. Și eu am făcut aici ceva. Ok. Dio. Hai mă, găină, mai fă ceva ouă pe acolo. Ni oiță. Oiță, căpriță. Oiță, căpriță, lup. Oiță, căpriță, Uite. lup. What the fuck? Dar mergi tu. Mă duc după niște frunze. Apoi ăsta-i prostă, mă. Nici ce faci acolo, măi, faci căsuță? Taci. Uitați-l pe Darius, ce șmecher îi face și el. Nu, bă! Să-mi... Da-mi bag piciorul, bă, în tine, eu omor, mă. Moro, de un drag. Nu omor. Lasă, mai vedem. Omul. Mai vedem, noi punem un tic. O ten cu forfeca. Bă, încheiem episodul. Nu, filmam. Nu, mai. Stai numai să mă duc să-mi termin de acasă. No, închidem aici? Îl închidem, da? Nu, Am uitat. Am uitat să... Salut. Salut, o să închidem episodul.